Am dat cu fragul, așteptăm să vină elefantul cu betonul, să-l turnăm. Am dat semne pentru nivel, până noi trebuie să-l așezăm. Aici va veni soclul viitorului garaj. O să săpăm și groapa de service după ce, de vizitare sau service, cum îi spune. Aici, după ce o să turnăm, decofrăm exteriorul și o să ne apucăm să săpăm groapa. Aici avem fundația la casă. Cofrată, așezat distanțierii, atât lateral cât și de desubt, ca armătura să nu atingă cofragul și să fie diferența de 2 cm jumate, așa cum avem în proiect. Da? Să nu atingă deloc. Am dat și semnele până unde trebuie să turnăm prima parte, adică elevația, deoarece plasele de 6 de 10 ori 10 ori să vină sub armătură până în cofrag. O să le introducem sub armătură până în cofrag înainte de turnarea plăcii. Așa avem un proiect. Am dat nivelul plăcii, am dus 10 cm mai jos. De la acel semn o să mai mergem 5 cm în jos pentru polistiren extrudat și 10 cm pentru pietriș. În ordinea construcției, pământ presat cu maio sau cu placa, după care 10 cm de pietriș pentru fundație, iar după aceea 5 cm de polistiren extrudat și trebuie să ajungem până la acel semn cu negru, adică până unde o să turnăm astăzi elevația, iar până la degresa aceea, așa este dat nivelul pentru placă. Acolo vom turna ultima etapă a fundației, placa la cota minus 10 din proiect, așa este dat, deoarece deasupra o să mai vină șapă eventual, nu știu, polistirenul de la parchet și așa mai departe. Au fost introduse și țevile pentru scurgere, aici pentru ieșirea din casă, iar aici cea care o să vină la scurgerea din baie. Da? După ce vom turna elevația, o să decofrăm pe exterior și o să scoatem pământul de aici, care îl avem în plus. O să facem scurgerea cu 1% pe metru. Aici avem alimentarea cu apă, iar cofragul acela în plus este adăugat pentru momentul când vom turna placa. Mulțumim la curent. Toate cele bune.